sâmbătă un meci foarte dificil împotriva unui adversar incomod, dar suntem pe drumul cel bun și cred că vom reuși. Gileștenii sunt puși pe fapte mari. Elevii lui Răzvan Lucescu vor să continue cu victorii. Au învins Timișoara cu 2-0, au eliminat Argeșul din cupă și trebuie să bată Craiova ca să continue lupta pentru locul 2. De cealaltă parte, oltenii sunt mai optimiști ca niciodată. Au prima mare $3.000 de fiecare jucător și Adrian Mititelul a amenințat pe George Copos încă de acum o săptămână de la Craiova. După victoria Rapidului în fața lui Poli Timișoara, că Universitatea îi va învinge pe giuleșteni. Să vedeți ce supărat va fi sâmbătă viitoare. Să vedeți ce supărat va fi atunci și ce bucuros să fiu atunci sâmbătă viitoare. Istoria vorbește, rezultatele. Brate, nu se pare că la meciul de la Craiova au 2 victorii și un egal. Iar când am avut mai mare nevoie de